Bă, frate, A? pulpă-i ceva acolo. Ce? Pulpă-i ceva acolo. Ce? Dar pe cameră. Acolo și sus. Da, și lumina aia de sus, chiar dacă e închisă, pulpe. Care lumină de sus? Aia. Serios? Da. Aici nu pulpă. Da, dar aici pulpă e... Bă, mereu. Pulpă e... Fuck, e un scaun. Nu, e un cățel. Acum e urs. Care foamă? Bă, să mor eu, e o pisică deasupra. Ce dracu, bă? Cum așa? Acum e găină, bă. Hai, bă, tai. Bă, să mor eu. Și se uită unul din roboții, cum îl cheamă? Și se mișcă, frate, se mișcă. Ok. Stai, acum să mă accesez pe... Bă, ce tare chestia, bă. Și prost. Deci o găină și jos e o canapea. Bă, dar ce fain e... cum se duce așa în laterale imaginea. Știi că vorbești singur? Da. Da, dar nu contează. Ia-ți dau zoom. Bă, ești prost. Vorbesc în... A, nu, bă. Fii atent. Deci sunt niște papuci acolo. Bă, tai. Bă, sunt niște papuci. Și parcă de la papuci în jos, culoarea e vopsită altfel, știi, peretele. Termină, frate. Parcă ar fi umbră, știi, dar nu e umbră, e umbră cu multe culori. Eram cu engine aici și l-am pierdut. Ce? Ce păi ai? Eram pe engine pe asta. Da. Și l-ai pierdut cum adică? Îl urmăreai cu ochii? Nu, mi-am făcut o poză și după aia nu știu ce s-a întâmplat. Nu l-am urmărit, dar de fapt. Chiar așa? Dar uite cum arătă. Las că e bine. Era urât. Dar nu-i păianjen, bă. Nu, e pe engine. Păi nu vezi că are prea mici brațe. E pe engine, ce zici bă, că e căpușe? Căpușe. Nu, bă, frate, ți-am zis ce e. Stai, bă, puțin, fii atent. Ia să vedem ce văd aici. Deci, bă, e din nou o canapea. Nu e canapea, acum e mai mic. Cum se cheamă canapeaua aia mai mică? Un fotoliu, bă. Un fotoliu, nu? Bă, căcat, e posibil să fie căpușa aia. Bă, ți-am zis. Cum să fie păianjen, mă? Dar nu